Sistemul inteligent de management al traficului din municipiul Zalău naște un război al declarațiilor între primărie și Inspectoratul de Poliție Județean Sălaj. În timp ce autoritățile locale garantează că implementarea sistemului s-a făcut cu consultarea și avizul poliției, reprezentanții Inspectoratului Județean sunt de altă părere. Da, vreau să închidem puțin din discuțiile legate de semaforizare, pentru că se vehiculează foarte multe informații și nu toate sunt cele mai corecte. În primul rând, după cum se poate observa deja, îmbunătățirea fluxurilor pe diferite relații s-a îmbunătățit considerabil. Pe bulevard există chiar o undă verde, dar discutăm în special de plecarea de la capete. Dacă intri de pe o relație laterală, normal nu o să prinzi la următorul semafor undă verde, gestionată puțin, adică puțin, gestionată pe direcție. Se ține cont, desigur, și de valorile de trafic și de capacitatea de a stoca pe o intersecție un anumit număr de mașini. De aceea, stocarea se are în vedere de către acest sistem de semaforizare să se facă pe capete, deci ca să nu blocheze intersecțiile. Și se mai pot observa mici diferențe de genul ăsta, chiar în zona centrală, intrarea din Coposu pe urcare. Uneori rămân încă două mașini în intersecție blocate, au verde deja pe urcare și trebuie să dea drumul la semaforizarea de lângă primărie ca să se deblocheze intersecția. Dar nu sunt, cel puțin nu sunt probleme vis-a-vis de posibile accidente, fiindcă nu, pe coborâre nu este la momentul respectiv verde. Și chiar dacă rămâne puțin în trafic, întârzie doar plecarea celor de la Silvane. Dar nu vreau să dau neapărat exemplu ăsta, vreau să spun doar că s-au rezolvat foarte multe din problemele legate de circulație. Avem și câteva puncte de vedere formulate de către poliție legate de semaforizările astea care se consideră oarecum ca fiind în plus, cel de pe 9 mai, pe Tudor Vladimirescu, pe Gheorghe Lazar. Deci e vorba de Tudor Vladimirescu, trecerea de pieton chiar din dreptul poliției, la fel Gheorghe Lazar undeva deasupra parcului. Și am înțeles că a fost o declarație de la poliție că nici măcar nu s-a dat avizul pentru acest proiect sau cel puțin pentru modificările ulterioare care au mai apărut. Vreau să arăt că există aceste avize, le-am și adus aici. Să le vedeți, deci în primul rând pentru studiul de fezabilitate inițial, după care la modificările care au fost propuse există cu niște propuneri care s-au și realizat în timpul implementării proiectului pe această dată și există la fel avizul poliției. Și ne putem uita să vedeți despre care semafoare este vorba. Am văzut la fel că apare o declarație că nu vor avea suficienți agenți de poliție ca să facă procese verbale la câte contravenții se constată pe camere într-o zi. Și se vehicula la numărul de 600 de astfel de încălcări ale codului rutier. Dar vreau să specific din capul locului că nu neapărat obligatoriu, trebuie să se facă pentru întreg intervalul de 24 de ore contravenție, să se constate contravenție. Deci se poate, prin dispoziție, la un interval orar de o oră, de două, depinde cât se consideră, și care să fie aleatoriu. Astăzi să fie, de exemplu, între 11 și 12, mâine după masa de la 4 la 5, de la 16 la 17 sau ceva de genul ăsta. Nu ne-am propus să facem buget din amenzi. Ne-am propus, prin acest proiect, să scădem riscurile în ceea ce înseamnă sau expunerile în trafic și ale pietonilor și posibile accidente de mașini. De aceea este prevăzută pe lângă forțarea roșului și camerele pentru înregistrarea vitezei în situația în care se depășește limita legală.
Mai mult, legat de numărul de procese verbale care se pot realiza. Există din partea Direcției Generale de Administrare a Codului Public o solicitare de suplimentare a bugetului Direcției în privința dotărilor suplimentare de la mașini de înplicuit până la faxuri care să preia automat rezultatele chestionării proprietarilor de mașini, dacă cine a condus mașina, pentru că nu se poate face direct procesul verbal. În primul rând, se solicită proprietarului de mașină să transmită cine a condus mașina la ora respectivă și pe traseul respectiv. Și tot prin acest sistem, practic, automat se generează procesul verbal. Deci nu trebuie să scrie de mână decât eventual numele persoanei respective, dar și acesta poate fi preluat din răspunsul pe care îl transmite persoana respectivă. Deci se preia prin fax și scanner în procesul verbal. Atâta trebuie să facă agentul de poliție, să pună semnătura și ștampila pe procesul verbal. Deci, încă o dată spun, nu este nevoie și nu ne-am propus să facem, nu știu, 200, 500, 600 de procese verbale pe zi. Dorința noastră este de a descuraja încălcarea codului rutier și acest lucru este posibil prin, cum spuneam, luarea unor intervale orare diferite în funcție de zile, de cum există posibilitatea disponibilizării agenților, prin decizia conducătorului sau inspectorului șef, încât să se ajungă la ceea ce spunea. Cu siguranță, iarăși o spun, în momentul în care va pleca informația că deja se realizează amendarea celor care trec pe roșu, celor care depășesc viteza, numărul va scădea foarte, foarte mult. De fapt, este ceea ce ne-am propus. Descurajarea încălcării codului rutier, cel puțin pe cele două probleme. Viteză și trecerea pe roșu. Vreau să spun că am transmis poliției cererea pentru încheierea protocolului în vederea încheierii acestor procese verbale. Urmează să vedem când și ce se dorește suplimentar pentru a putea trece la punerea în funcțiune a monitorizării și, până la urmă, a sancționării celor contravențiilor conform celor spuse anterior. Deci nu înseamnă neapărat 24 de ore din 24, se poate lua aleatoriu o perioadă de timp. Rămâne de stabilit și văzut ce se va întâmpla în momentul în care se dă drumul la procese verbale. S-ar putea să scadă la 50 de contravenții în 24 de ore după ce se va duce vestea că funcționează camera. Cam astea ar fi lucrurile pe care vreau să le clarific. Dacă aveți întrebări, vă rog să le puneți, să fim cât mai expliciți. Încă o dată, poate că este puțin mai greu de înțeles, dar pentru că intersecțiile pe un anumit traseu au o anumită capacitate tehnică, fizică, de a gestiona fluxurile pe diferite sensuri, stocarea de către sistem se face în zonele în care permite creșterea numărului de mașini, fără a bloca intersecții. Deci, pe lungimile mai mari, pe capete, în special, însemnând Doja și la fel în partea de jos, la zona autostrăzii, zona stradă. Și vreau să înțeleg, a apărut o divergență de opinie între primărie și poliție, pentru că atunci nu vor de aici părea... Nu, a apărut, nu știu, declarații, nu știu de la cine s-au luat, am văzut în presă că am văzut declarații că nu s-a avizat acest proiect și că nu se pot realiza atâtea amenzi, adică atâtea procese verbale câte s-au constatat că va fi o medie de 600 de... Practic, noi n-am avut o divergență și chiar am fost la o discuție săptămâna trecută cu domnul
inspector șef, în care am vrut să clarificăm aceste lucruri. Sunt câteva cerințe făcute de către poliție de care vom ține cont, de exemplu, legat de semaforul de pe strada 9 Mai, centrul militar. Trecerea pe intermitent și probabil gestionarea doar în orele de vârf prin cuplarea la celelalte. Asta să vedem dacă tehnic este posibil, că sunt niște constrângeri și tehnice. Ele țin cont de toate semafoarele sau de semafoarele limitrofe, deci cel de la Bulevard, de exemplu, ieșirea Bulevard de pe 9 Ani. Atunci, și chiar și de semaforul de pe Unirii ieșirea. La fel va fi și deasupra parcului intermitent? Da, se va testa acest lucru și să vedem ce înseamnă. Deci, asta are punctele de vedere de la poliție. Ce spun cu privire la cele trei? În plus, puncte de apărare. Deci, încă o dată, în plus considerate de dânsii, spre exemplu, semaforul de la poliție, trecerea de pieton, pe care o spun că, mă rog, ei acuză lumea că l-au pus acolo pentru ei și că de aceea s-a pus semaforul acolo, nici vorbă. El s-a pus tocmai pentru a gestiona trecerea de pieton și nu numai aia, și mai jos, unde se trece înspre școală, după sensul giratoriu de la intersecția cu fabricii Tudor Vladimirescu. Era necesar și am avut foarte multe solicitări din partea poliției pentru acea trecere de pieton care să fie siguranță pentru copii. Mai mult, ele, dacă și puteți să urmăriți, la ora actuală deja se circulă pe o undă verde, apărea o problemă la intersecția cu Oronisumul, la stocajul pentru intrare pe Oronisum. La ora actuală s-a mai adaptat, conform valorilor de trafic, s-a mai scăzut ieșirea din Oronisum și a crescut timpul pentru intrare pe Oronisum și nu mai există acel blocaj care nu permitea celor care mergeau pe înainte, pe Tudor Vladimirescu, să treacă, fiindcă era stocajul deja prea mare pe banda de selecție. Sigur că unele lucruri să le mai adaptăm și din punct de vedere al infrastructurii rutiere. Lărgirea benzii, de exemplu, pe partea dreaptă, luat ceva din trotuar, încât să se poată prelungi. Nu se desfințează în vedere nu se pot desfința. Ele au fost analizate de către specialiști. Nu a fost făcut de primărie, programul a fost făcut de către ADP, analiza asta. Asta a fost făcut, toată analiza și studiul de fezabilitate a fost realizată de către o firmă de specialitate, cea mai mare firmă de specialitate din țară, de Smartco. Pe baza ei s-a întâlnit studiul de fezabilitate și pe un proiectul de finanțare care a fost implementat. Implementarea a fost făcută de o firmă specializată, ați văzut că UTI apare în foarte multe locuri și începând din aeroportul și până în implementarea unor proiecte în București, în orașele mari, cu trafic intens. Am o întrebare. V-aș zic că e destul de periculos să ai și pietonul și mașinile verde. Dar e și mai periculos când din ambele sensuri au și mașinile toate verde. Cobor de pe strada Gheorghe Lazar în fața tribunalului și cel care vrea să ia către la are verde și cel care vine dinspre poliție și intră pe Gheorghe Lazar are verde. Da, asta nu știu cum se poate, pentru că mașinile se ciocesc. Zice că eu am avut dreptate, eu am avut dreptate. Ar trebui să ne obișnuim cu circulația de tipul acesta care există în toate orașele, și din România și în Occident. Deci, în afară de, în momentul în care se dă pe un singur tip de semafor, dar pe un singur semafor, dacă există. Nu, că sunt două. Sunt două semafoare, unul încoace, unul încolo. Și ambele acele semafoare fac același lucru și sunt cele de sus este de bază și cele de sus este repetitiv. Dar ele sunt aceeași fază, același semafor. Cel de sus s-a pus pentru a putea fi observat mai bine în caz că pe banda 1 stă o mașină mare. Deci nu sunt două semafoare funcționare diferită. Este un semafor, un canal comandat de nu e periculos. Este legal și să vă spun și din ce s-a ajuns în cauza asta. Conform statisticilor de înainte de proiect, dar și de după, sub două mașini execută în medie pe 24 ore, fac virajul de stânga acolo.
Atunci, pentru acele două mașini, nu poți să dai o bandă dedicată lui, pentru că îi încurci pe ceilalți. Inițial, așa era făcut programul. Cei care merg stânga și înainte mergeau tot timpul, simultan cu cei care vin dinspre satul mare, care stăteau să le dea lor prioritate. În condițiile alea se blocați în 5 minute intersecția și au ajuns către strada Corolescu. Și atunci s-au decis, deoarece și volumul era mic de trafic, v-am spus, sub 2 pe ciclu în medie de 24 ore, ca ei să funcționează în paralel cu direcția înainte și să fie semnalizați corespunzător. Vă spun că în acea intersecție sunt instalate niște indicatoare de circulație care reglementează prioritatea. Și anume, relația satul mare este drumul cu prioritate. Cel care execută virajul de stânga, el, pentru a executa virajul, își pierde prioritate. Pentru că va trebui să acorde prioritate celor care vin dinspre satul mare. Asta a fost soluția pentru a scoate din impas, cum am spus, volumul foarte mic, sub 2 mașini. Clar, dar în acest caz se contrazic indicatoarele cu lampa de semaforizare. Anterne și acolo unde ea este puțin mai atipică ca intersecție, că nu este o intersecție clasică în T, dar este de genul unei intersecții în T, la care, în momentul în care ești de pe axa principală, viraj stânga, îi dai prioritate la cel care vine din față, chiar dacă ai verde. Și la fel dreapta, dacă îl faci de pe axul principal, dacă îi încruce, ai verde la pieton și îi întâlnești peste tot. Am discutat deja cu mai multe persoane și din oraș și spuneau, era să fac accident în drum, că am avut verde, am făcut viraj dreapta și era să dau peste pieton. Asta este peste tot de drum. Nu facem decât să ne adaptăm și noi unor reguli și care le găsești peste tot și accident. Dacă ar fi să montezi, că se poate monta, într-adevăr, se pot monta 3 semafoare pe fiecare rută, că faci stânga un semafor, înainte un semafor, dreapta un semafor, timpii pe intersecție trebuie să fie considerabil. Ceea ce ar da peste cap tot fluxul de pe traseul șoselului respectiv. Păi s-a întâmplat treaba asta, că s-a încercat. În prima fază s-a încercat ca să fie timp separat pentru virajul la stânga. Și în momentul respectiv, stocajul pe Tudor Vladimirescu s-a făcut până deja spre intersecția de la Corolescu. Deci toată zona respectivă de la tribunal până la intersecția Corolescu deja era plină de mașini. Legat de această problemă, am avut o discuție cu domnul de la biroul din Zalău și de vreo 2-3 săptămâni am suplimentat semnalizarea vizuală în respectiva intersecție prin instalarea unui semafor de gazul intermitent pentru direcția de stânga. Semafor de gazul intermitent având ca și consecință obligarea de asigurare a următorului. Când timpul va simbol decedează trecerea pe capul carosabil. După cum vedeți, este un loc lăsat între săgeată și linia de stop. Nu cred că se mai pune mâna pe codul rutier, mai ales că s-a și modificat. Sunt modificări. Spre exemplu, faptul că la o groapă încetinești destul de brusc, asta trebuie să aprinzi avarii. Deja e obligativitate. Nu m-am referit la codul rutier, m-am referit la circulație și la siguranța circulației. Și am văzut foarte multe chestii, claxonau oamenii nervoși, unul la altul, zilnic de 3-4 ori trec de acolo și am văzut ce se întâmplă. Eu nu la codul rutier m-am referit, ci la ceea ce se întâmplă. Codul rutier. Noi suntem obligați să ținem codul rutier. Nu este o specificație legat de forma și culoarea semaforului. Dacă semaforul nu are săgeți direcționare pe el, conform codului rutier, după ce trece acel indicator, sunt obligați să respect semnificația indicatoarelor de intersecție. De aceea, acele semafoare nu au săgeată pe ele. Ele sunt pline, sau fără direcție, să zic așa. Și v-am spus, v-am spus cam cum este volumul de trafic pentru viraj de stânga. Este 2, în medie 2 pe ciclu, spre deosebire de celelalte direcții de traficul meu, unde este între 40 și 50 de autovehicule pe ciclu. Nu poți să rupi
timpii să dai la două același timp sau timp complementar cu 40. Bun, mai vreau să completez un singur lucru. Am văzut tot așa, a apărut după declarațiile de la, nu știu, cine a făcut de la poliție, sau a apărut titlul că acest proiect nu și-a atins scopul. Și-a atins scopul din, ar putea spune, toate punctele de vedere, în sensul că, odată, tot sistemul pe care îl aveam înainte era la limită, fizic. Deci, Picase deja, chiar Picase un automat de semaforizare și care nu mai găseam chestii ca să-l vorbim. Existau de semafoarele vechi care de multe ori nici nu le puteai vedea când era o lumină mai puternică, fiind cu bec, nu cu LED-uri. La fel, nu exista sistemul de monitorizare pe intersecții și care cu siguranță va duce la creșterea siguranței traficului sau în trafic. Deci toate aceste lucruri, plus ceea ce am spus, adaptarea până la urmă a sistemului la valorile de trafic. Acum, noi suntem destul de conservatori, ne-am obișnuit cu un sistem, multă lume întreabă de ce nu mai este cronometrul la intersecție, că era foarte lejer, dacă vedeam că 90 de secunde, oprea motorul și mă putea pe stradă după știu eu ce. Ori, la ora actuală, sigur că este puțin mai vechi, dacă la volan, trebuie să fie atent că poate să vină verdele oricând. Adică oricând. Există o predictibilitate, dar nu ca și timp neapărat. Dar cam știi totuși că vine după verdele petreceri de pieton, de exemplu, îți dă... Știi, dacă ești obișnuit și ești din zonă. Da. Și de aceea că motorul merge tot timpul. Desigur că ar fi fost cel mai ideal să rezolvăm cel puțin unele dintre intersecții prin sensul giratorii, care și-au dovedit eficiența, cu toate că, să nu uităm, când au apărut primele sensuri giratorii în oraș, am avut iarăși un grămadă de critici că ce sensurile astea giratorii, că nu știau, erau oameni care nu știau cum să intre în sensul giratorii și s-au întâmplat cazuri în care a intrat chiar pe contrasens, vrând să intre în Dumbrava Nord, la un moment dat la mall, a luat o stânga, nu s-a dus să facă girații. Trebuie să le învățăm până la urmă și treburile astea. Cred că nu vrem să rămânem închistați în ceea ce a fost acum 30 de ani, când erau 5 mașini pe bulevard sau știu. Sunt intersecții care, într-adevăr, s-ar fi putut gestiona foarte bine prin girații sau prin sensul giratorii. Din păcate, fizic ele nu intră. Nu s-a putut realiza acea pastilă cu o rază de racordare, încât, spre exemplu, porolisul. Am dat spre studiu să se facă sens giratorul, la fel la tribunal, nu se puteau realiza fizic. Deci nu respectau reglementările în vigoare și ținând cont că este și trafic greu, mașini, autotrenuri cu lungimi de 13 metri, de știu eu, poate mai mult, nu avem posibilitatea să se încadreze pe girații. La fel cum se poate observa și la sensul giratorului dintre fabrici și Tudor Vladimirescu. Tot timpul este mușcată pastila cu, sau pus elemente din cauciuc, tocmai ca să nu afecteze mașinile, dar te poți încadra, doar sunt șoferi care, mă rog, poate sunt mai puțin abili în a încadra un tir pe girația respectivă. Deci, din păcate, nu s-a putut realiza pe aceste intersecții girații. Ar fi fost, sensul giratoriu, ar fi fost foarte bine, într-adevăr, să nu trebuiască să punem atâtea semafoare. Pe măsură ce va mai fi posibil, știu eu, dacă se va finaliza șoseaua de centură și să poți să faci girații mai mici, gen cel de la Scara, pe Simeon Bănuțu, sau de la Bancos, tot pe Simeon Bănuțu, care este cu girație mică, dar sunt doar mașini mici. Și autobuzele care circulă merg doar pe relația înainte. Deci nu trebuie să facă o girație de, știu, 270 de grade sau mai mare, ca să se întoarcă. Pe măsură ce va fi posibil de rezolvat astfel de sensuri giratorii, s-a făcut pe Simeon Bănuțu pe capăt, unde întorc autobuzele, tot pe acest motiv și cât de cât ne-am încadrat cu zona respectivă.
Aici am dat tot așa la proiectat și nu au reușit să realizeze un proiect care să poate viza poliției, tocmai pentru că nu respecta. Și un răspuns aproximativ de la poliție? Pentru cererea de protocol, un răspuns aproximativ? Vreau să-l primim. Vreau să spunem doar că noi am transmis, erau discuții astea, probabil că se va reglementa la modul în care am spus, se vor lua intervale de timp. Problema era că și spuneau, nu putem să luăm aleatoriu. Deci pe mașina asta facem procedere verbal pe următoarea lună. Dar poți să-i ca interval de timp și în intervalul respectiv de timp ei tot ceea ce... Asta e principala discuție acum legată de reducerea... Este singura problemă care apare. Era problema că spuneau că nu pot să realizeze atâtea procese verbale la cât s-o constatat. Și la sfârșit dumneavoastră sau doar discuția din presă? Deci am și discuții primul și protocolul. Dar și pe DN1 în zona Bucureștiului, București-București, la fel se gestează. Nu se fac procese verbale pe tot intervalul de 24 de ore. Am dat un exemplu că e cel mai vechi, să spun așa. Dar, iarăși, un lucru care, sigur, e o provocare și pentru noi și de aceea va trebui obligatoriu să găsim soluții pentru a debloca șoseaua de centură. Sunt străzile acestea, Tudor Vladimirescu, Gheorghe Lazar, Coșutul, sunt la capacitate a ceea ce suportă un drum cu o bandă pe sens. Deci, numărul de autovehicule pe 24 de ore deja arată că, și erau valorile de trafic la 7800 către 8000 de mașini pe ăsta, arată că, în mod normal, deja ar trebui să se investească, să se facă două benzi pe sens. Ori, din păcate, nu ai cum. Deci ar însemna să demoleze. Va trebui să găsim posibilitatea realizării altor rute, deblocarea, cum am spus, deblocarea, realizarea șoselei de centură, încât să scăpăm de o parte din traficul de tranzit de pe municipiu. Și pe bulevard, la fel, ajungem la 24.000 de mașini pe 24 de ore, ceea ce înseamnă un trafic ridicat, comparabil cu drumuri europene sau naționale aglomerate. Da, și o să sunt la reducere. Un pic de la discuție. În zona spitală când se face acest ventilator pe care vorbim de minim 3 ani? Încercăm să realizăm, din păcate... Este spațiu, nu se... Este spațiu, este proiectat, este proiect. Ce nu este? Da. De plastic... Da, numai că nu reduce... Nu. Acolo problema este că intrarea în sensul de acel din Sfânta Linet, din cartier, nu se face pe actuala zonă. Deci se deplasează spre ieșirea de la spital. Deci va tăia prin spațiul ăla verde și din pace se mută... Bun, atunci să nu intri în sens giratoriu de la Sfânta Linet. Ba da, va intra în sensul giratoriu, dar sensul giratoriu este deplasat înspre unitatea militară. Trebuie tăiat un pic acolo spațiul ăla verde. Pentru că trebuie să se creeze un palier la intrarea în sensul giratoriu pentru mașinile care trebuie să asigure la un moment dat prioritate, să nu rămână în vârful ăla de pantă, în special la autobuze, la mașinile mai. Dar o să încercăm să realizăm, așa cum ați spus, până la urmă, chiar dacă mă face doar banda respectivă, deocamdată și cu provizor. E o provocare să ieși acolo, de discuția ca vine în jos. Am avut mai multe provocări. Multe s-au rezolvat. Erau, începând de la ieșirea din Crișeni în bulevard și până la celelalte, s-au rezolvat foarte multe. Poate că uităm, dar era extrem de dificil. Și ultimele provocări au fost, de exemplu, ieșirea din Crișeni, care era tot așa o provocare continuă. Intrai la risc la un moment dat, că de pe urcare, dacă aproape nu vedeai mașinile care vin la urcare și ieșirea din Pomorisul spre centru, era cu anumite riscuri. Referitor, scuze, avem buget, nu este greu.
prevăzut ca anul ăsta să Nu, nu era prevăzut. Deocamdată. Dar asta, provizorul se poate realiza din bugetul asigurat la citadin. Începem să facem, din păcate suntem în întârziere cu toate lucrările din cauza intemperilor. Deci n-am putut lucra cu asfalt și chiar suntem cu probleme pe sădăt, gropi și așa mai departe, care nu le putem. Dacă am fi lucrat, am fi fost acuzați că lucrăm mai pe tereasă. Și așa era, da. Nu a sperat. Referitor la un semafor la grădința numărul 5 din Prădet, dacă mergeți într-o dimineață la ora 8 și vedeți cum se desfășoară traficul și cum sunt copiii pe trecere, e groaznic. Deci nu cred că vreți să se întâmple un accident. O să ne asumăm și comentariile ulterioare care vor apărea în momentul în care vom pune acolo semaforii. S-a mai născut un semn. Oamenii, am văzut, oamenii deja sunt agitați. Sunt prea multe semafore la oraș, ce ne mai puneți acolo un semafor? Dar nu văd esențial. Deci acolo cred copiii, bătrânii, merg la dispensare. Asta și pe Coroliscu, pe Dudul Vladimirescu și Coroliscu. Unde școlile și unde într-adevăr trebuie să avem foarte mare grijă de copii și... Cu comandă manuală. Asta cer părinții, dacă mergeți să vorbiți. O să avem întreia și discutare rapidul picat și vom reloca din fostele echipamente. Reconfigurat și nu încerca să instalăm Cu buton. Da, cu comandă. Da, sigur că programul la panou le dezvolt mai mult vis-a-vis de anumite stocare care se realiza, dar e necesar și vă dau că... Dacă este cu comandă manuală, nu încurcă traficul atât de tare, sunt convinsă. Mulțumesc.